Cine este Donald Trump? În acest episod o să vorbim de nimeni altul decât al 47-lea președinte al Statelor Unite. Haideți să începem. La fiecare 4 ani, în data de 20 ianuarie, Statele Unite își alege noul președinte prin votul liber și democratic. Prin urmare, astăzi, 20 ianuarie 2025, noul președinte ales, Donald Trump, depune jurământul pentru America. Cine este Donald Trump? Ei bine, poate l-ați mai văzut și în alte imagini, chiar prezent în Home Alone 2. Prezent și cu nume sonore din industria muzicală, cum ar fi Michael Jackson. Donald John Trump, născut în 14 iunie 1946, născut în New York, este un om de afaceri, politician american și cel de-al 47-lea președinte al Statelor Unite, în urma alegerilor din 5 noiembrie 2024. În trecut, acesta a fost cel de-al 45-lea președinte al Statelor Unite între 2017 și 2021. El este al doilea președinte al Statelor Unite din istorie cu 2 mandate neconsecutive. Primul președinte al Statelor Unite care a reușit această performanță a fost Grover Cleveland. Înainte de a intra în politică, Trump a fost un om de afaceri și de televiziune. Trump a urmat studiile 2 ani la Universitatea Fordham și a primit o diplomă de licență în economie de la școala Wharton a Universității din Pennsylvania. El a devenit președintele afacerii imobiliare a tatălui său, Fred Trump, în 1971, pe care a redenumit-o organizația Trump și a extins operațiunile companiei la construirea sau renovarea de zgârie noruri, hoteluri, cazinouri și terenuri de golf. Trump a început mai târziu diverse proiecte secundare, în special prin acordarea de licență pentru numele său. Trump și afacerile sale au fost implicate în peste 4.000 de acțiuni judiciare de stat și federale, inclusiv 6 falimente. El a deținut marca cunoscută de frumusețe Miss Universe din 1996 până în 2015. A intrat în cursa prezidențială în 2016 drept candidat republican și a fost ales printr-o victorie surpriză a colegului electoral asupra candidatului democratic Hillary Clinton. Din seria ce a făcut Trump în primul mandat, el a impus tarife de import care au declanșat un război comercial cu China, a mutat ambasada SUA în Israel de la Tel Aviv la Ierusalim și a retras trupele americane din nordul Siriei și Irak. S-a întâlnit de 3 ori cu liderul nord-corean Kim Jong-un, dar discuțiile despre denuclearizare s-au întrerupt în anul 2019. La 3 ianuarie 2020, Trump a ordonat uciderea generalului iranian Qasem Soleiman, ceea ce a stârnit din partea Iranului atacuri bazelor americane din Irak. El a reacționat lent la pandemia COVID-19, a minimizat amenințarea, a ignorat sau a contrazis multe recomandări ale oficialilor din domeniul sănătății. Despre familie, Donald Trump are 5 copii din 3 căsătorii și 8 nepoți. Primele sale 2 căsătorii s-au terminat prin divorțuri care au fost intens mediatizate în presa de scandal. Prima sa soție a fost un manechin de origine cehă, Ivana Zelkinkova. Ei au avut 3 copii, Donald Jr., născut în 31 decembrie 1977, Ivanka, născut în 30 octombrie 1981 și Eric, născut în 6 ianuarie 1984. Donald Jr., Ivanka și Eric sunt în prezent vicepreședinți executivi ai companiei Organizația Trump.
Cea de-a doua soție a lui Donald Trump a fost actrița Marla Maples, născută în 27 octombrie 1963 în orașul Cohuta, din statul Georgia, SUA. Ei s-au căsătorit în anul 1993 și au împreună o fiică, Tiffany, născută în 1993. Căsătoria lor a durat 6 ani. În 1998, Trump a început o relație cu manechinul de origine slovenă, Melanie Knaus, care a devenit a treia soție a sa. Ei s-au logodit în aprilie 2004 și s-au căsătorit la 22 ianuarie 2005 la Biserica Episcopală Bethesda by the Sea de pe insula Palm Beach din Florida. Religia lui Donald Trump este presbiterian, adică protestant calvinist. El a spus că de când era copil a început să meargă la prima biserică presbiteriană, First Presbyterian Church, aflată în cartier Jamaica, din districtul Queens, orașul New York. Apoi Trump a frecventat școala duminicală bisericească și a primit confirmarea botezului la această biserică. Trump își numește cartea sa The Art of the Deal, 1987, a doua carte a mea preferată din toate timpurile și a spus în campania sa electorală: știți care este prima mea carte? Biblia. Nimic nu întrece Biblia. Sănătate. Un raport medical realizat de către medicul său, Dr. Harold Borstein, a arătat că tensiunea arterială a lui Trump, precum și funcția ficatului și tiroidei au fost în limite normale. Trump a declarat că el nu a fumat niciodată țigară sau marihuana sau a luat alte medicamente, el nu consumă nici alcool. În domeniul imobiliarelor, prima mare afacere a lui Donald Trump din Manhattan a fost remodelarea în 1978 a vechiului hotel Commodore într-un nou hotel Grand Hyatt, situat lângă gara feroviară new-yorkeză Grand Central, care a fost finanțată în mare parte dintr-un împrumut de construcție în valoare de 70 de milioane de dolari, garantat în comun de Free Trump și lanțul hotelier Hyatt. În 1978, Trump a terminat negocierile pentru construirea turnului Trump Tower, un zgârie nord de 58 de etaje și 202 metri înălțime în cartierul de afaceri Midway din districtul Manhattan. În 2001, Trump a terminat Trump World Tower, un zgârie nord locuibil cu 72 de etaje vis-a-vis de sediul Organizației Națiunilor Unite. Reparațiile patrimoniale din Parcul Central, Central Park, din Manhattan, construit în 1955. Trump a cumpărat hotelul Plaza din Manhattan în 1988, plătind 400 milioane de dolari și a numit-o pe soția sa Ivana ca director pentru a gestiona funcționarea și renovarea hotelului. Organizația Trump deține mai multe imobile și bunuri, zgârienoruri, hoteluri, cazinouri, terenuri de golf, iahturi, avioane private. Agenția de manechine a lui Trump. În 1999, Trump a fondat o agenție de manechine prezentatoare de modă, Trump Model Management, în cartierul Soho din Lower Manhattan, New York. Universitatea Trump LLC a fost o instituție americană de învățământ cu plată care a organizat un program de formare în domeniul imobiliar din 2005 până în 2010. După mai multe procese, ea a fost desfințată. A fost fondată de Donald Trump și asociații săi. Universitatea oferea cursuri în domeniul imobiliar, managementului activelor, antreprenoriatului și acumulării de capital, cu tarife variate între $1.500 și $35.000
pe curs. Fundația Donald G. Trump. Fundația Donald G. Trump este o fundație caritabilă privată din SUA, fondată în 1988 cu scopul inițial de a dona banii încasați din vânzarea cărții The Art of the Deal, scrisă de Trump și Tony Schwartz. Pe data de 20 ianuarie, Donald Trump a fost investit în funcția de președinte pentru a doua oară. La ceremonie au fost prezenți nume grele din domeniul afacerilor și business-ului, printre care Elon Musk, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, fondatorii Google, TikTok, dar și foști președinți Obama, Biden, Clinton. Donald Trump a făcut câteva afirmații memorabile în discursul său, spunând că Dumnezeu i-a salvat viața în atentatul din 2024 pentru a ridica America într-o epocă de aur. Trump a mai afirmat că pe perioada mandatului său vor exista doar genul masculin și feminin și niciun alt fel de gen. E bine, dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, numai bine!